Aceasta este metoda pentru determinarea poziției prin intersecție. Avem nevoie de minim 2 elemente pentru că presupunem că nu suntem de-a lungul unui element identificabil pe hartă liniar, adică linie de înaltă tensiune, drum, curs de apă și așa mai departe, gard care e reprezentat pe hartă. În cazul nostru, ăsta este vârful Muntele Roșu în partea stângă, iar în partea dreaptă avem cabana Ciucaș. Ambele elemente sunt reprezentate pe hartă. Tot ce avem de făcut este să măsurăm azimutul către fiecare dintre ele. Începem cu azimutul către cabana Ciucaș. Busola o ținem la distanță de tot ce poate să o influențeze, elemente metalice, cuțit, telefon și așa mai departe. Și vedem că către cabana Ciucaș avem un azimut de 318 grade. Către vârful Muntele Roșu avem un azimut de 250 de grade. Urmează să plotăm aceste două azimuturi pe hartă. Intersecția lor va fi poziția noastră. Către cabana Ciucaș am citit un azimut de 318 grade. Calculăm back bearing, adică scădem 180 de grade, obținem 138 de grade. Setăm busola pentru 138 de grade și păstrând tangentă marginea busolei cu elementul către care am făcut măsurarea, în cazul nostru cabana Ciucaș, rotim busola până când liniile de orientare sunt aliniate cu direcția nord-sud a busolei. Trasăm o linie și în felul ăsta am obținut prima linie de poziție. Ca să obținem a doua linie de poziție, trasăm și cea de-a doua linie de azimut pe care am obținut-o către vârful Muntele Roșu, 250 de grade. Dacă scădem 180 de grade, înseamnă 70 de grade back bearing. Setăm busola pentru 70 de grade. Punem marginea busolei tangentă la vârful Muntele Roșu. Din nou, rotim busola păstrând tangența până când liniile de orientare sunt aliniate pe direcția nord-sud. Trasăm o linie. Intersecția celor două linii este poziția noastră pe hartă.